Bună ziua și bine am găsit la un episod de Brawl Stars. Am ales să încep de aici pentru că acesta va fi, cred că, ultimul meci care îl vom avea pentru... Și vom face nu va fi ultimul meci cu siguranță. Pentru că voi face 10.000 de trofee. În sfârșit, după atâta muncă. Sper să vă placă, vă rog să dați like și subscribe dacă sunteți noi. Și începem episodul. Acesta este colegul meu Gami. M-am jucat destul de mult cu el. Am ajuns cu el la trofeele astea. Bun. Facem așa. Ce tinez pentru el? Așa. De aici cineva. Cred că ar trebui să mergem din mijloc, dar acum stăm aici. Bine că am stat aici. Ca să mă mut un pic. Vreau să luăm locul 2. Dacă putem locul 1. Nu cred că putem, că n-avem multe power-up-uri. Puțin locul 2 de-am luat. Va fi perfect. Dacă am locul 2. Bun, ăla de rilă l-au luat suc. Energizant, cum se mai zice. Nu sunt trofeu, este perfect. Am făcut și eram cap pe ea. Am crezut că o să ceva. They say she's too wrapped up in herself. #haters. Try some zombie by me. Cum vom încerca să luăm cât mai multe power-up-uri putem. Perfect. Kill. Am dat fără probleme. I'm like feeling so attacked right now. Nu, a murit prietenul meu. Trebuie să plec de aici. Chiar dacă am 5 power-up și ei numai 3, ar trebui să nu mă bag foarte tare pe ei. Acolo are cineva mai multe de alea. Perfect. Wow, meciul ăsta cred că câștigăm. Wow, perfect urat. Nu mă așteptam să dea așa bine. Bun. Vom la asta. Ce am făcut? Am omor așa, ca n-am omorât-o. Nu contează, vom merge pe acesta. Perfect, avem o grămadă de power-up-uri. Nu ne mai bat. N-au ce să le facă. Easy. Perfect. Bun. Este momentul. 10.000 de trofee, oameni buni. Ați auzit bine. Am făcut un foarte mare număr de trofee. Din păcate, numai 5 lucruri au venit din acest megabox. Din păcate, a fost episodul. Da.